Aleasă și minunată izbăvire ni s-a dăruit nouă chipul Tău cel cinstit, prea binecuvântată Fecioară Stăpână de Dumnezeu născătoare, ca cei ce ne-am izbăvit de cele rele prin arătarea Lui și privind spre El, cele de mulțumire aducem Ție, noi robii Tăi de Dumnezeu născătoare, ci ca ceea ce-i stăpânire nebiruită din toate nevoile ne slobozește pe noi, cei ce strigăm Ție. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Mulțimea îngerilor și toate oștile cerești te laudă pe Tine, Împărăteasa tuturor, de Dumnezeu născătoare, căci Tu ai umplut de bucurie sufletele noastre când ne-ai arătat nouă cu milostivire chipul Tău cel sfânt, de Dumnezeu aleasă Fecioară Stăpână, închinându-ne înaintea Lui, înălțăm Ție rugăciuni de umilință, strigând cu frică sprijinelii Tale cele milostive față de noi unele ca acestea. Bucură-te, binecuvântarea Tatălui celui fără de început, bucură-te, locașul Fiului celui mai înainte de veci, bucură-te, petrecerea Duhului celui Sfânt, bucură-te pe care te laudă heruvimii cei cu ochi mulți, bucură-te că laudă ți aduc serafimii cei cu câte 6 aripi, bucură-te că pe Tine toate oștile cerești te măresc, bucură-te că pe Tine toate semințiile pământului te mărturisesc, Maica lui Dumnezeu, bucură-te că prin Tine toată lumea se umple de veselie, bucură-te că prin Tine toate durerile noastre se vindecă, bucură-te că prin rugăciunile Tale întristările noastre se potolesc, bucură-te că prin mijlocirile Tale toate cererile noastre se împlinesc, bucură-te că Ție și Fiului Tău, într-o cinstită icoana Ta cu mulțumită ne închinăm, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pre noi de tot răul și potolește întristările noastre. Te văd pe Tine, de Dumnezeu aleasă Fecioară, toate puterile cerești, stând întotdeauna înaintea scaunului celui de slavă, al Împăratului Ceresc și rugându-te pentru creștini către Fiul și Dumnezeu Împărăteasa Cerului, iar noi, păcătoși pe pământ privind la Sfântă Icoana și căzând înaintea ei cu bucurie ne închinăm Ție, strigăm, Aliluia! Dă-ne nouă înțelegere întru tot, sârguitoare, protectoarea noastră, Împărăteasa Cerului, căci din buzele noastre cele întinate, cum se poate cânta în numele Tău, pentru că ești mijlocitoarea celor bune pentru noi, puternică ești să ne sprijinești oricând ți-am cere ajutor ca să strigăm cu umilință așa. Bucură-te ceea ce aduci prin os de rugăciune pentru noi către Fiul Tău și Dumnezeu spre mângâiere. Bucură-te ceea ce cu sfintele Tale rugăciuni izbăvești ochii noștri de tânguirea cea veșnică. Bucură-te ceea ce prin rugăciunile Tale, cele de Maică, îndupleci pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru spre milă față de noi. Bucură-te ceea ce cu moliftele Tale potolești dreapta mânia lui Dumnezeu, cea pornită asupra noastră. Bucură-te ceea ce cu mijlocirile Tale ierți păcatele noastre. Bucură-te ceea ce cu ajutorul Tău nimicești pătimirile noastre. Bucură-te ceea ce cu mijlocirea Ta risipești toate necazurile noastre vremelnice. Bucură-te ceea ce ne-a ajuns pe noi în toate nevoile și trebuințele. Bucură-te ceea ce pururea prea slăvești pe cei ce Te slăvesc pe Tine. Bucură-te ceea ce cu bucuria Ta potulești între stările noastre. Bucură-te ceea ce ne dai nouă veselie neîncetată. Bucură-te ceea ce ne deschizi nouă ușile raiului. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Puterea celui prea înalt Te-a însemnat pe Tine spre grabnică și caldă sprijinirea celor ce aleargă la Tine cu credință și se închină cinstitului Tău chip, căci numai Ție celei fără de prihană și prea curatei Maicii lui Dumnezeu ți s-a dat har să împlinești toată cererea cea bună și numai Tu ne poți ajuta precum voiești. Pentru aceasta toată obștea binecredincioșilor slavostovește pe Fiul Tău și Dumnezeul nostru strigând Aliluia. Având bogăție nesecătuită de îndurări tuturor marginilor pământului, le întins mână de ajutor și dăruiești tuturor bolnavilor vindecare, celor ce pătimesc slobozenie, orbilor vedere și tuturor le împlinești pe toate după trebuința lor, iar noi cu umilință îți cântăm Ție așa. Bucură-te, singura Maică, ce ne arăți nouă milostivire, bucură-te ceea ce ne deschizi nouă comoara cea de mult preț al milei, bucură-te ceea ce dai tuturor daruri nenumărate, bucură-te ceea ce dăruiești cuvântul înțelepciunii celor care îl cer, bucură-te ceea ce dai celor tineri sporirea priceperii, bucură-te ceea ce nimicești rănile noastre cele păcătoase,
Bucură-te, ceea ce sădești pe cei drepți în locașurile raiului, bucură-te, nădejdea bunătăților celor viitoare și întărirea celor deznădăjduiți, bucură-te, ceea ce restabilești grabnic în har pe toți cei căzuți, bucură-te, ceea ce folosești pe toți, în orice ajutor ți-ar cere, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Viiforul multor necazuri, cuprinzându-ne pe noi, totdeauna ajuți, Împărăteasa cerului, pe cei ce cu credință aleargă la tine și se închină icoanei tale, cele purtătoare de tămăduiri, despre care ai zis cândva, după ce a fost zugrăvită pentru întâia dată, cu această icoană, fii vaharul meu și puterea, și noi într-adevăr credem că auzi cererile celor ce cheamă sfânt numele Tău și strigă Fiului Tău, Aliluia. Auzind, Domnul, în ceruri mijlocirile Tale, cele pentru noi palatule ales al Duhului Sfânt, împlinește toate cererile Tale, iar în noi păcătoși și pe pământ văzând sfântă icoana Ta strălucind nouă ca un soare luminos, Ție, ca unei Maici a lui Dumnezeu, îndrăznim a grăi. Bucură-te, ceea ce ne arăți nouă soarele cel înțelegător, bucură-te, ceea ce ne luminezi pe noi cu lumina cea neîntunecată, bucură-te, ceea ce ne faci vii pe noi ce omorâți cu păcatele, bucură-te, ceea ce deschizi pântecele maicilor celor fără de rod, bucură-te, ceea ce grabnic gonești pe vrășmașii cei răi care năvălesc fără de veste asupra noastră, bucură-te, ceea ce totdeauna ne îndulcești pe noi de bunătățile cele dorite, bucură-te, ceea ce cu grăbire ne mângâi pe noi necazuri și întristări, bucură-te, ceea ce scapi de moartea cea năprasnică pe cei ce cheamă cu credință în numele Tău, bucură-te, ceea ce dăruiești viață fără de sfârșit celor ce nădăjduiesc întru Tine, bucură-te, ceea ce ridici la cer pe cei ce au credință și dragoste către Tine, bucură-te, sprijinitoarea noastră cea tare, bucură-te, ceea ce ne aperi pe noi în toate împrejurările, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Stea cu dumnezească mergere ne-ai arăta nouă cinstită icoana Ta, stăpâna lumii, iar noi privind la ea și cu credință din inimă rugându-ne Ție, născătoare de Dumnezeu, zicem, Tu ne ești scut nebiruit și zid nedoborât nouă celor ce strigăm, Aliluia! Văzut au puterile cerurilor în mâinile Tale pe Cel ce a zidit pe om cu mâinile sale, și pricepându-L că este stăpân, iar noi păcătoși, văzându-Te zugrăvită, preacurată Maica Lui, care cu dragoste ne întins mâinile, cu mulțumită strigăm Ție, bucură-te, ceea ce ții în mâinile Tale, fără de ardere, focul cel dumnezeesc prin care se ard păcatele noastre, bucură-te, ceea ce ai purtat în brațele Tale, lumina cea nestinsă prin care se luminează sufletele noastre, bucură-te, ceea ce biruiești pe vrășmașii noștri cei văzuți și nevăzuți, bucură-te, ceea ce ne întinzi nouă dragoste și milostivire, bucură-te, ceea ce înalți lui Dumnezeu mâinile Tale, chezășie pentru noi, bucură-te, ceea ce ne deschizi nouă intrarea într-o împărăția cerurilor, bucură-te, ceea ce ne aperi pe noi cu ajutorul Tău, bucură-te, ceea ce cu mijlocirea Ta ne ierți păcatele noastre, bucură-te, ceea ce potolești întristările noastre prin rugăciunea Ta, bucură-te că prin sprijinirea Ta ne desfătăm cu toate bunătățile, bucură-te că prin Tine toate dorințele noastre cele spre bine se împlinesc, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Propovăduitorii purtători de Dumnezeu apostoli, după înălțarea Domnului, la sfințirea bisericii Tale, aflând pe zid chipul Tău zugrăvit cu vopsele de mână neomenească, stăpână, s-au grăbit a cânta lui Dumnezeu cel născut din Tine, Aliluia! Strălucit ai cu înțelepciune de la adevăratul soare al dreptății, de Dumnezeu aleasă Fecioară și slobozit raze de adevărată cunoștință de Dumnezeu, luminezi prin acelea pe toți cei ce Te mărturisesc pe Tine, a fi adevărată Maica lui Dumnezeu, strigând acestea, bucură-te, ceea ce luminezi în ceruri pe toți cu slava Ta, bucură-te, ceea ce întocmești începutul mântuirii omenești, bucură-te, chivotul vieții noastre care ne păzești de potopul morții, bucură-te, ceea ce ne dăruiești ca să petrecem locașurile raiului, bucură-te, mijlocitoarea noastră către Dumnezeu care mântuiești lumea, bucură-te, ceea ce grabnic sprijinești pe cei ce sunt într-un necazuri, bucură-te, ceea ce vindești toate bolile trupești și sufletești ale oamenilor, bucură-te, ceea ce deslești cuvintele celor muți și gângavi, bucură-te, dătătoarea tot binele celor care îl cer de la Tine, bucură-te, ceea ce tuturor izvorăști
din învățătura Harului, bucură-te ceea ce înducești cu acelea orice stare și vârstă, bucură-te ceea ce împlinești cele bune ale tuturor, bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Vrând Domnul cel îndelung răbdător și a toate văzător să arate adâncul îndurărilor și al iubirii de oameni, te-a ales pe tine lui și de Maică, izvorul cel nesecat al milostivirii, că dacă cineva după dreapta judecata lui Dumnezeu este vrednic de o sândă, prin mijlocirea ta cea atotputernică, păzit va fi și Fiul tău și Dumnezeului nostru strigă cu mare glas, Aliluia. Minunate ai arătat lucrurile tale într-o prea curată Maica ta, Doamne, și ne-ai dăruit nouă minunată icoană care, mai mult decât razele soarelui, luminează pe oamenii care o privesc ca și pe născătoarea de Dumnezeu, și cu credință și cu dragoste din suflet strigăm acestea. Bucură-te ceea ce, ca pe un nor întins, icoana ta tuturor pe pământ, bucură-te că prin aceasta ne arăți mai presus de nădejde sprijinul tău cel milostiv către noi, bucură-te ceea ce pretutindeni izvorăști izvoare de minuni prin icoana ta, bucură-te ceea ce prin arătarea icoanei tale luminezi pe toți oamenii, bucură-te că prin aceasta arăți în biserică un nou semn al Harului, bucură-te că privind la icoana ta ne închinăm ție însă și adevărată născătoare de Dumnezeu, bucură-te ceea ce prin icoana ta gonești întunericul păcatului ca printr-un stâlp de foc, bucură-te că prin aceasta potolești întristările noastre, bucură-te ceea ce sfinți biserica prin arătarea acesteia, bucură-te că noi păcătoși suntem păziți prin sprijinirea ta, bucură-te ceea ce sfârși și îmbrăcămintea de sac a necazului nostru, bucură-te ceea ce ne îmbraci pe noi cu bucuria cea veșnică, bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Străina și preaslăvita sfântă icoana ta, ce s-a arătat în biserică, îngerii au preaslăvit-o, ceata ierarhilor ei s-a închinat, iar noi păcătoși și căzând așteptăm mila ta cea mare și bogată, strigând cu veselie, Aliluia. Domnul cel ce stăpânește cele de sus și cele de jos, văzându-te pe tine, Maica sa, pururea stând înaintea lui și cu milință aducându-i lui rugăciune pentru noi păcătoși, făgăduita să împlinească toate cererile tale, iar noi păcătoși, nădăjduind într-o rugăciunile tale cele de Maică pentru noi, cele de mulțumire aducem ție așa. Bucură-te ceea ce împărățești veșnic cu Fiul tău și Dumnezeu, bucură-te ceea ce îi aduci lui întotdeauna rugăciuni pentru noi, bucură-te ceea ce cu mila ta acoperi pe toți cei ce aleargă la tine, bucură-te bucuria tuturor care potolești întristările noastre, bucură-te ceea ce ai lucrat în păcarea noastră cu Dumnezeu, bucură-te ceea ce ai unit pe Dumnezeu cu oamenii, bucură-te ceea ce ai întocmit mântuirea oamenilor, bucură-te ceea ce ai stricat blestemul păcatului strămoșesc, bucură-te ceea ce lumina firea noastră cea muritoare prin nemurire, bucură-te ceea ce ai umilit învârtoșarea inimii noastre, bucură-te ceea ce ridici spre Dumnezeu pe cei deznădăjduiți, bucură-te ceea ce ai sfărâmat uneltele morții cele gătite asupra noastră, bucură-te bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Toată firea îngerească aduce cântări de laudă ție, Maicii lui Dumnezeu și ocrotitoarea tuturor celor ce cad către tine și cer ajutorul tău, căci prin mijlocirea ta cea tare și puternică, pe cei drepți veselești, pe cei păcătoși îi întărești și din toate nevoile îi izbăvești și întristările le potolești și te rogi pentru toți cei ce cu credință strigă Aliluia. Ritorii cei cu multă faimă, ca niște pești fără de glas, nu se pricep a slăvi, prăznuirea slăvită a icoanei tale, nici laudele aduse ție, prin întinatele noastre buze nu sunt vrednice, însă văzând nenumăratele binefaceri arătate nouă de la icoana ta, bucurându-ne cu sufletul și cu inima grăim către tine, bucură-te ceea ce potolești foamea noastră cu pâinea vieții, bucură-te ceea ce ne păzești pe noi de pierzarea morții prin nemurire, bucură-te ceea ce ne ferești pe noi de înfiorarea păcatului, bucură-te ceea ce ne izbăvești pe noi cu mâna tare din urgia morții, bucură-te ceea ce ne răpești pe noi din foc prin roa rugăciunile tale, bucură-te ceea ce ne aperi pe noi de nevoi prin puternica ta sprijinire, bucură-te ceea ce ne păzești pe noi de sabie prin puterea ta, bucură-te ceea ce ne scape în noi de năvălirea celor de al neam, bucură-te ceea ce ne îngrădești pe noi cu adevărata pace de războiul cel dintre noi, bucură-te ceea ce vindești de rană aducătoare de moarte pe cei ce aleargă către tine,
Bucură-te, Ceea ce ne slobozești pe noi cu molitfele tale de mânia cea dreaptă a lui Dumnezeu pornită asupra noastră. Bucură-te, Ceea ce ne scoți pe noi din orice boală cu cinstită mijlocirea ta. Bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Vrând să mântuiască neamul omenesc din înșelăciunea vrășmașului, Domnul cel iubitor de oameni te-a dăruit pe tine, Maica sa pământenilor, spre ajutor, zicând: Fiilor omenești, iată, Maica mea va fi vouă acoperământ și ocrotire, celor întristați mângâiere, celor scârbiți bucurie, celor obișnuiți protectoare, ca să ridice din adâncul păcatului pe toți cei ce strigă Aliluia. Împărate Ceresc, astfel se roagă pentru noi pururea împărăteasa cerului, primește pe tot omul care te slăvește pe tine și cheamă numele Tău, unde se cinstește pomenirea Sfântului Tău nume, și mă preaslăvesc pe mine pentru numele Tău și nu îi lepăda pe ei de la fața Ta și binevoiește întru ei și primește de la ei orice rugăciune și din toate nevoile izbăvește-i. Iar noi, păcătoși și nădăjduind spre rugăciunile Tale cele de Maică, strigăm așa: Bucură-te că Tu ești rugătoarea noastră cea caldă către Dumnezeu, bucură-te că rugăciunea Ta cea de Maică mult poate, milostivind pe Stăpânul, bucură-te nădejdea celor fără de nădejde care potolești întristările noastre, bucură-te Ceea ce strălucești nevrednicea noastră cu harul Tău, bucură-te Ceea ce curățești întinăciunea noastră cu curăția Ta, bucură-te Ceea ce îndreptezi rugăciunile noastre cu bună mireasmă, bucură-te Ceea ce prefaci într-o nestricăciune tina noastră cea stricăcioasă, bucură-te Ceea ce tămăduiești neputința noastră, bucură-te Ceea ce vindești durerile noastre cele trupești și sufletești, bucură-te Ceea ce de grabă împrăști norul patimilor, scârbelor și întristărilor venite asupra noastră, bucură-te Ceea ce dăruiești toate cele de folos prin cererea Ta cea puternică, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Cântare cu totul de umilință primește de la noi, Împărăteasa Cerului, și ascultă rugăciunea noastră, ce ți se aduce ție, Fecioară de Dumnezeu născătoare, căci mereu către Tine alergăm, într-un năpăstuiri, scârbe și întristări, și înaintea Ta într-un necazurile noastre, vărsând lacrimi și ne rugăm, potolește întristările noastre și primește această jertfă a robilor Tăi, celor ce strigă Aliluia. Făclie primitoare de lumina cea adevărată, arătându-te celor ce sunt pe pământ, luminezi sufletele celor ce cinstesc ca arătarea icoanei Tale și povățuiești către înțelegerea cea dumnezească pe cei ce scântă acestea. Bucură-te, făclie nestinsă a focului celui nematerialnic ce ne luminează pe noi, bucură-te, zorile luminii dumnezeiești cele neapuse care ne strălucește pe noi, bucură-te, soarele dreptății care ne învălui cu strălucire, bucură-te Ceea ce ne izvorăști nouă izvorul vieții cele din rai, bucură-te, Maica luminii cele adevărate care lumine sufletele celor binecredincioși, bucură-te, Maica Dumnezeului tuturor care mângâi sufletele tuturor celor înrăiți, bucură-te Ceea ce mântuiești pe cei ce te cheamă într-o ajutor și slăvesc numele Tău, bucură-te Ceea ce dăruiești sfârșit nedefăimat al vieții celor ce nădăjduiesc întru Tine, bucură-te Ceea ce neîncetat ajuți tuturor neamurilor, celor ce te socotesc, Maica Domnului, și te numesc de Dumnezeu născătoare, bucură-te Ceea ce gonești de la noi nălucirile duhurilor celor rele, ale închipuirii prin adumbrirea sfintelor Tale icoane, bucură-te Ceea ce grabnic ne mângâi pe noi într-o scârbele și întristările noastre ce ne vin fără de veste, bucură-te Ceea ce dăruiești bucurie la toată lumea, bucură-te, bucuria noastră, izbăvește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Harul cel dumnezeesc cere-ni-l nouă de la Stăpânul Cerului, Fiul Tău și Dumnezeu, și ne întinde nouă mână de ajutor și prin rugăciunile Tale potolește întristările noastre. Acoperă-ne pe noi cu acoperământul aripii Tale, depărtează de la noi pe tot vrăjmașul și pismașul, împacă viața noastră ca să nu pierim cumplit, ci primește-ne pe noi în corturile cele veșnice, sprijinitoarea noastră, ca bucurându-ne de Tine să strigăm Aliluia. Te cântăm pe Tine, Împărătească ajutătoare, te lăudăm, rugându-ne Ție cu milință, credem și mărturisim că Tu ceri bunătățile cele veșnice și cele vremelnice celor ce Te laudă pe Tine.
Bucură-te, ceea ce cu molitfele tale mântuiești toată lumea, bucură-te, ceea ce cu mijlocirea ta sprijinești toată lumea, bucură-te, ceea ce dăruiești popoarelor celor drept credincioase biruința asupra barbarilor, bucură-te, ceea ce înfrângi năvălirile celor de alt neam asupra creștinilor, bucură-te, ceea ce în credință pe cei blagocestivi îi păstrezi, bucură-te, ceea ce spulberi de la fața pământului pe cei ce nu cinstesc sfântă icoana ta, bucură-te, ceea ce ajuți grabnic pe cei ce se închină icoanei tale și te cheamă pe tine în ajutor, bucură-te, ceea ce ne povățuiești pe noi păcătoși spre mântuire și primirea bunătăților celor veșnice, bucură-te, ceea ce ne ceri nouă tuturor de la Fiul Tău și Dumnezeul nostru împărăția cea fără de sfârșit, bucură-te, ceea ce drepților viață veșnică le dăruiești, bucură-te, ceea ce ne dai tuturor cele bune și de folos spre orice trebuință, bucură-te, bucuria noastră, izbovește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. O, întru tot lăudată Maică împărăteasă cerului și a pământului, stăpână, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce-ai născut pe cuvântul Cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar de acum potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi de toate năpăstuirile, necazurile, scârbele și osânda cea veșnică și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne slășluim în corturile cele veșnice ale Raiului, pe noi robitei care strigăm Aliluia. O, întru tot răudată Maică împărăteasă cerului și stăpână, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul Cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar, de acum potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi de toate nepăstuirile, necazurile, scârbele și osânda cea veșnică și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne slășluim în corturile cele veșnice ale Raiului, pe noi robitei care strigăm Aliluia. O, întru tot lăudată Maică împărăteasa cerului și stăpână, Fecioară de Dumnezeu născătoare, ceea ce ai născut pe cuvântul Cel ce este mai sfânt decât toți sfinții, primind acest dar, de acum potolește întristările noastre și ne izbăvește pe noi de toate nepăstuirile, necazurile, scârbele și osânda cea veșnică și scoate-ne din chinul ce va să fie și învrednicește-ne să ne sălășluim în corturile cele veșnice ale Raiului, pe noi robitei care strigăm Aliluia. Îngerul care binevestise păstorilor din Betlehem nașterea Mântuitorului lumii, împreună mulțimea îngerilor și toate oștile cerești laudă pe tine, împărăteasa tuturor de Dumnezeu născătoare, căci tu ai umplut de bucurie sufletele noastre, când ne-ai arătat nouă cu milostivire chipul Tău cel sfânt de Dumnezeu aleasă Fecioară stăpână, închinându-ne înaintea Lui, înălțăm Ție rugăciuni de umilință, strigând cu frică sprijinelii Tale cele milostive față de noi unele ca acestea. Bucură-te, binecuvântarea Tatălui celui fără de început, bucură-te, locașul Fiului celui mai înainte de veci, bucură-te, petrecerea Duhului celui Sfânt, bucură-te pe care te laudă heruvimii cei cu ochi mulți, bucură-te că laudă ți aduc serafimii cei cu câte 6 aripi, bucură-te că pe tine toate oștile cerește măresc, bucură-te că pe tine toate semințiile pământului te mărturisesc Maica lui Dumnezeu, bucură-te că prin tine toată lumea se umple de veselie, bucură-te că prin tine toate durerile noastre se vindecă, bucură-te că prin rugăciunile tale întristările noastre se potolesc, bucură-te că prin mijlocirile tale toate cererile noastre se împlinesc, bucură-te că ție și Fiului tău într-o cinstită icoana ta, cu mulțumită ne închinăm, bucură-te, bucuria noastră, izbovește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre. Aleasă și minunată izbăvire ni s-a dăruit nouă chipul Tău cel cinstit, prea binecuvântată Fecioară stăpână de Dumnezeu născătoare, ca cei ce ne-am izbăvit de cele rele prin arătarea Lui și privind spre El, cele de mulțumire aducem Ție noi robii Tăi de Dumnezeu născătoare, ci ca ceea ce este stăpânirea nebiruită din toate nevoile ne slobozește pe noi, cei ce strigăm Ție, bucură-te, bucuria noastră, izbovește-ne pe noi de tot răul și potolește întristările noastre.